Cela ce ești Dumnezeu prin fire și Tată prin milostivire, Părinte și Făcătorule a toată făptura, nădejdea tuturor marginilor pământului, sărac și sărman sunt eu, chem numele Tău minunat și sfânt și cer milă de la Tine, Tată, Fiule și Duhule Sfinte. Tu ești Dumnezeu unul fără de păcat, având stăpânire asupra vieții și asupra morții. Izbăvește-mă de toată săgeata ce zboară ziua, de întâmplare și de diavolul de amiază, pentru că au stătut și m-au privit și au nevălit asupra mea fără milă. Cugetat au să mă despartă de mântuirea mea. Îmboldit-o m-au în toate zilele cu boldul necurăției, încât am simțit în ticălosul meu suflet o travă ucigătoare. Zilele mele ca umbra au trecut de mulțimea fără de legilor mele. Abătut-o m-am de la calea cea dreaptă. Lipsit am fost de roada lucrării duhovnicești. Țarina inimii mele am pângărit-o cu mărăcini. Cu somnul lenevirii, fără cunoștință, am adormit. Dezbrăcat am fost de haina duhovnicească. Vrăjmașii mei au sfătuit asupra mea sfat rău și, necazul meu, Te-am chemat pe Tine ca un rob ce se teme de Domnul său. De dimineață m-am rugat ca un năimit care așteaptă plata sa. Auzi-mă, Doamne, Dumnezeul meu, în ziua mâhnirii mele și primește glasul rugăciunii mele când mă rog Ție, că iată, cu frică stau înaintea Ta și rugăciuni de mărturisire aduc Ție, că nu poate înceta sufletul meu cerând a se hrăni cu cuvintele Tale, că dulci sunt gâtlejului meu cuvintele Tale, mai mult decât mierea buzelor mele. Nu te îngrețoșa de suspinul meu, că necurat și spurcat fiind, putez a chema numele Tău cel Sfânt. Nimeni dintre cei născuți din femeie nu este lipsit de întinăciune și toată dreptatea omenească e ca noroiul împuțit. Dar nădăjduind în iubirea Ta de oameni, cer mântuire. Dumnezeule, curățește-mă pe mine păcătosul, nimicește putrejunea sufletului meu, risipește povara păcatelor mele, izbăvește-mă de partea bicleanului și părtaș-mă fă împărăției Tale, Hristoase, adevăratul Dumnezeul meu, pentru rugăciunile preacuratei Maicii Tale, stăpânei noastre de Dumnezeu născătoarei și ale Sfântului Proroc și înainte mergător și botezător Ioan și ale tuturor sfinților Tăi, că bine ești cuvântat împreună cu Tatăl și cu Sfântul Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.